Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje. Vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și vreau să începem cu oracolul lunii, să vedem ce mesaj are pentru tine. Avem nodul sud, deci un element karmic, cu următorul mesaj: nu lăsa trecutul să te întoarcă, da? Sau să te tragă înapoi. Discutăm despre o perioadă în care trecutul bate foarte puternic la ușa ta. Pot fi lucruri de prin trecut pe care acum le afli. Pot fi situații în care ești pus, situații în care ai mai fost acum ceva timp și care acum, da, în sfârșit se arată, dar e ca și cum înveți și niște lecții. Da? Pentru unii poate să fie vorba despre o iubire karmică. Da? Acum, treaba asta cu karma poate să fie și pozitivă și mai puțin pozitivă. Hai să vedem. La baza pachetului avem așa: fă prima mișcare. Deci ți se cere să acționezi, să fii persoana care acționează. Mai văd aici o legătură foarte puternică cu următoarele zodii: Berbec, Rac, Balanță, Capricorn. Hai să vedem. Mai vreau o carte. De asemenea, oracolul vorbește despre a privi imaginea de ansamblu a lucrurilor, vorbește despre a fi optimist, despre a avea curaj, despre a te elibera, despre a vedea lucrurile cumva de la nivel înalt. Da? Ți se cere să nu te pierzi în detalii și ți se cere să te detașezi puțin de situație și să o privești din exterior, pentru că vei vedea lucrurile diferit. Poate pentru unii e ceva legat de partea de străinătate sau poate să fie ceva legat de studii, ideea de adevăr, poate să fie și ceva legat de partea spirituală, de ce nu? Deci e posibil și acest lucru. Și este o perioadă în care energia aceasta te cuprinde, da? Te cuprinde, însă oracolul spune clar că este bine să te eliberezi de acele lucruri negative. Ți se recomandă aici să te concentrezi pe tine. Avem o lună plină în Fecioară și ți se spune că tu ești suficient sau suficientă. Ți se cere să lucrezi pentru sufletul tău, ți se cere să acționezi conform simțurilor tale, pentru că aici eu văd foarte multă dualitate, da? Dar și lucruri care, știu eu, poate au fost amânate, poate, știu eu, discutăm și despre o conștientizare foarte puternică pe partea de muncă sau pe partea aceasta chiar de sănătate. La baza pachetului avem așa să te concentrezi și pe divinitate. Și uite, că încrederea este cheia către succes. Încrederea în tine, încrederea în ceea ce vrei să faci. Simt nevoia să mai extrag un singur mesaj și apoi vreau să văd tarotul ce vrea să spună. Da, avem o lună vidă, da, este un moment în care, uite, oracolul zice că nimic nu iese din situația asta, poate din confruntarea asta pe care eu o văd și care e prezent aici de foarte mult timp, da? E prezentă de foarte mult timp. Deci e o confruntare, e o realitate dură, dar cumva cărțile îți spun că nu ajungi nicăieri, da? Dacă nu acționezi. Avem 2 luni pline, deci discutăm despre închideri, da? Poate e vorba de transformări foarte puternice. Hai să vedem așadar tarotul ce mesaje are să transmită în acest moment pentru tine. Ce mesaje are Universul pentru tine în acest moment. Avem arcana majoră, moartea, o legătură cu zodia Scorpion. Discutăm despre o perioadă în care lucrurile sunt profund transformatoare în viața ta. Este vorba despre un moment în care acționezi. Poate să fie și o perioadă în care ai închis o relație, o colaborare, un loc de muncă. De asemenea, moartea poate să însemne și o transformare foarte profundă pentru sufletul tău.
2 de monede îndrăgostiții. Poate are legătură cu o situație copilăroasă, da? Sau, din nou, discutăm despre multă dualitate, cineva care se joacă. În unele cazuri mai simt aici că este vorba despre o alegere importantă între minte și inimă. Deci este o alegere importantă. Și apoi avem nebunul, da? O eliberare foarte puternică. Nebunul înseamnă și foarte mult curaj și tot nebunul poate să însemne și o eliberare, e o resetare aici puternică. Uite, pentru că avem moartea și nebunul. Și avem și puterea, o legătură cu zodia Leu, mai văd. Vărsător, Scorpion, așa cum am menționat. Deci poate să fie și o luptă care s-a închis. Dar, uite, având în vedere că avem aici și 7 de cupe, poate aici ceva legat și de niște iluzii pe care ți le-ai făcut. Mai vreau o carte. 10 de bâte. Deci discutăm despre o perioadă a vieții tale în care poate această schimbare bruscă este greu de dus în spate. Această schimbare bruscă poate este dificil de gestionat. Mai vreau o carte. 10 de cupe, deci poate sunt multe responsabilități din casă, din familie. Poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de familie, de stabilitate. Dar sunt multe cărți aici, deci toate cărțile astea vorbesc despre un sfârșit și un nou început. Doar că mai întâi simt eu că e nevoie să închizi o ușă, e nevoie să renunți la ceva, ca mai apoi să se deschide ceva absolut miraculos pentru tine. Avem asul de spade, care, uite, deja vine cu o vibrație de noi începuturi. Aici putem să discutăm despre o alegere, o veste care apare, o eliberare puternică. Asul de spade, bineînțeles, poate să reprezinte și un nou început, o nouă regulă, văd eu. Poate este și un moment în care ți asculți mai mult mintea. Posibil și asta. Mai vreau o carte. Și avem pajul de bâte, deci un nou mod de a acționa. Pajul de bâte, bineînțeles, poate să reprezinte și o bucurie pentru tine. Poate să reprezinte și o nouă viață, e ca și cum spui, gata, mă apuc de sport, mă plimb, mă aranjez, mă simt bine. Pentru că eu văd aici clar noutăți. Pentru unii poate să însemne și o persoană nouă care apare, poate să fie o persoană mai tânără sau o persoană căreia îi place foarte mult să aibă activitate. Este o persoană pasională, energică. Și aici avem așa, faetonul împăratul, o legătură cu zodia Berbec, zodia Rac. Poate să fie un drum important pe care îl faci. Poate pentru alții discutăm și despre o regulă importantă. Văd și un succes, o bucurie legată de un drum, legată de o mașină, legată de o colaborare, poate. Hai să vedem ce spune. Uite, la bază totuși avem 8-ul de spade. Poate să fie și cineva, avem 10 de monede, turnul 5 de monede, 8 de spade. Poate este și acel moment în care, uite, e cineva din apropierea ta care te poate scoate din această stare de apăsare, pentru că eu așa simt. E ca și cum e o plată pe care trebuie să o faci în acest moment. E ca și cum e nevoie să trăiești astfel de lucruri. Dar, hai să vedem ce zice și oracolul ăsta sau tarotul ăsta. Uite, ți se cere să faci o schimbare, să te întorci la adevărata ta natură.
Văd aici o veste importantă pe care ai primit-o sau o decizie bruscă pe care oricineva a luat-o, ori tu ai luat această decizie. Asta văd foarte clar. Și avem o răscruce de drumuri, vulpea și inelul. Poate e un moment în care, nu știu, te-ai mințit pe tine sau un moment în care tu ai fost confuz sau confuză și ai atras așa ceva în viața ta, dar pentru unii simte aici foarte puternic un fel de trădare într-o colaborare sau un fel de trădare în dragoste. Și avem așa copilul. Deci discutăm despre un nou început, o nouă persoană. Copilul poate să însemne și o nouă viață pentru tine, ți se cere să te bucuri puțin de viață, să te asculți acel copil interior, să nu uiți să te joci, să nu uiți să-ți faci plăcerile. Văd și ca o pedeapsă. Pentru unii simt aici că e vorba de o rană emoțională, e vorba de o rană din trecut, poate din copilărie, care acum se reactivează. Fie are legătură cu ideea de abandon, fie are legătură cu ideea de pedeapsă. E ca și cum atragi lucrurile astea, e ca și cum te pedepsești singură sau singur. Și uite, în final aici totuși mi-a apărut drumul, mișcarea, schimbarea. Cartea aceasta înseamnă transformare, înseamnă schimbare de direcție. Și avem aici bucurie. Femeia, deci dacă ești femeie, e ca și cum ai parte de o realizare, e ca și cum poate ești într-un moment în care lași unele lucruri care sunt copilărești deoparte și te concentrezi pe ceea ce e important pentru tine. Eu văd o realizare pentru tine, un eveniment la care mergi, o veste foarte bună care apare. Mai vreau o carte. Dar ce mai simt eu să vă transmit? Văd o persoană mai tânără care are niște probleme sau care e ca și cum persoana aceasta încasează ceva de la soartă, de la univers, de la karmă, cum vreți voi, da? Tocmai din cauza unor alți oameni. Iar apoi avem fidelitatea, prietenul. Este un moment în care simt eu că îți recapeți și bucuria de viață. Hai să vedem ce zice acest oracol în această situație. Wow! Avem așa o eclipsă de soare, avem așa soartă, un nou început, dar și un sfârșit. Așa cum bine știți, eclipsele astea aduc schimbări puternice, vorbim despre resetări foarte puternice. Iar următorul mesaj avem leul, putere, regalitate, autoritate. Poate treci printr-un moment în care faci schimbări legate de autoritatea ta, legate de felul tău de a acționa. E ca și cum crești, înflorești, doar că trebuie să lași puțin deoparte anumite lucruri, anumite aspecte. Și avem apoi foc de artificii. Celebritate, prosperitate, patriotism. Deci poate să fie o creștere a ta sau poate să fie și un moment în care petreci, da, această eliberare, chiar dacă pe de o parte ea este dureroasă. Mai simt să mai iau un mesaj. Și avem așa calul, avem determinare, eliberare, cineva care îndură mult, este o persoană regală, este o persoană specială, este o persoană care duce multe.
Este un cal de cursă lungă, deci o persoană care duce multe. Eu cred că e vorba de faptul că tu încă aici nu-ți conștientizezi valoarea. Avem ceasul și avem fertilitatea, oul, o viață eternă, tranziție, timp, viață și moarte. Deci e timpul aici să faci o schimbare. E timpul să îți investești timpul într-un proiect, într-o persoană. Voi mai extrage un singur mesaj. A ieșit albina, sănătate, vitalitate, productivitate. Deci aici e clar că tu devii mai productiv, reușești să ajungi acolo unde îți dorești. Poate să fie și că totul în viața ta devine așa lapte și miere, dar asta, repet, după această schimbare puternică. Și poate să vină toată treaba asta printr-un mesaj, printr-o noutate sau prin ceva ce e necunoscut. Hai să vedem încă o dată, da, ce spune și oracolul. Stabilitate, afecțiune, numărul 24, 42, 2, 4. Deci este vorba despre a găsi această stabilitate în viața ta. Apoi avem din nou echilibru, numărul 25. Pentru unii poate să fie și o rezolvare care ține de acte sau o rezolvare care ține de partea juridică la modul general, dar este și un moment în care simt eu să-ți transmit că se face dreptate din punct de vedere personal pentru tine. Deci se face dreptate, lucrurile arată total diferit. Avem explorare, da? A explora. Cineva explorează aici ceva. Wow, wow. Deci, e ca și cum, simt eu că unii dintre voi în acest moment e ca și cum v-ați pierdut speranța. Dar avem așa, o reușită, numărul 23, deci o reușită, o realizare, o bucurie, iar apoi avem o nouă cale, numărul 10 și avem foarte mult noroc, da? Risc. Deci e o reușită, e un nou drum, e un nou început, e o nouă etapă. Și avem o schimbare, magnetism și alianță. E ca și cum în urma acestei transformări tu reușești să atragi persoanele potrivite în viața ta, tu reușești să atragi prosperitatea, reușești să atragi o relație poate potrivită. Dar e și despre comunicare. E și despre comunicare. Deci comunicare, simt eu să-ți spun, în primul rând cu tine. Hai să vedem acest oracol, ce mesaje are de încheiere. Ok, și-au ieșit două. În primul rând avem copacul, deci stabilitate, creștere, rădăcini. Iar apoi avem așa, relocare, casă. Că și cum te muți, pleci. Poate să fie și o perioadă în care vrei să schimbi ceva în viața ta. Sau este vorba despre o perioadă în care vrei să faci o transformare foarte puternică. Și avem așa schimbare, provocări. Și avem un bărbat aici. Da? Cineva care trece prin niște provocări. A mai ieșit o carte, da? Care din nou este o roată, un sfârșit și un nou început. Deci, cam asta e mesajul principal. Și eu simt că e vorba de ceva karmic. Uite, ceva ce are legătură și cu banii, și cu încrederea în tine, și cu sănătatea, și cu prosperitatea. Simt să iau niște mesaje din acest oracol. Și avem așa, ziua de duminică, o dragoste sinceră,
avem iubire, planeta Venus, deci se vorbește foarte mult despre iubire. Apoi avem pentru tine o împlinire, avem informații, cifra 3, un mesaj, o veste rea, avem lacrimi, planeta Neptun, deci poate să fie o veste legată de suferința cuiva, de o problemă de sănătate, de un sfârșit profund transformator. Iar apoi avem așa, un nou început, tânăr, iar apoi avem inițiala U cu mesajul noroc. Deci se repetă această situație. E un moment în care, uite, dacă te informezi, dacă ești și comunici, poți să afli aici niște vești care poate inițial nu plac, dar care, știu eu, pot aduce o nouă etapă în viața ta. Vreau să văd ce e cu aceste vești mai puțin plăcute. Avem așa, o persoană plăcută, elementul pământ, deci poate e cineva din zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau poate este o veste care ține de bani, sănătate. Apoi avem zodia Gemeni, comunicare, dualitate, deci poate are legătură și cu cineva dual. Dar totuși avem numărul 33 cu mesajul vei reuși ce gândești. Iar apoi avem așa, un noroc mare, ziua de luni. Deci, poate să fie și cineva care are o părere de rău în legătură cu o situație. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.